Bună, dragii mei, bine ați venit la previziunile pentru energia lunii februarie. Acestea se aplică pentru toți cei care au ascendentul, soarele și luna în Săgetător. Să vedem despre ce este vorba. Încep în prima parte cu tranzitele astrologice, urmând ca ulterior să vedem ce ne transmite energia prin cărțile de oracol, prin cele de tarot, dar și prin talismane. Luna februarie a debutat în forță cu tranzitul planetei Venus prin semnul Berbecului, iar pentru voi s-a activat casa a 5-a a relațiilor, a iubirii. Luna februarie a debutat în forță cu intrarea planetei Venus în Berbec. Pentru voi a activat casa a 5-a. Aici avem aspecte care au legătură cu copiii, copilul interior, cu iubirea, romanța, bucuria vieții, pasiunea, tot ceea ce ne aduce practic încântare și frumos. De asemenea, vorbim aici și despre riscuri, dar și despre creativitate. În acest context, Venus fiind zeița iubirii, iar Berbecul fiind un semn care exprimă individualitatea, independența, autenticitatea, dar și modalitatea în care acționăm, s-ar putea unii dintre voi să vă îndrăgostiți. Poate fi vorba despre un eveniment foarte plăcut prin care să cunoașteți pe cineva și să fie săgeata lui Cupidon. Dragoste la prima vedere. Pentru alții dintre voi este foarte mult entuziasm în ceea ce privește copiii. Poate fi și o sarcină planificată sau neplanificată, sub formă de surpriză, sau poate fi vorba despre încântare maximă în ceea ce îi privește pe copiii voștri. Copiii voștri să aibă o relație extraordinar de bună cu voi în perioada ce urmează, să vă caute compania, sau voi acum să descoperiți înăuntrul vostru, în interiorul vostru, pasiunea, bucuria vieții, să fiți foarte energici, să vă redescoperiți pe voi la nivel de individualitate, pasiune pentru sport, pentru artă și frumos. Ulterior, Jupiter își rea mersul direct în casa relațiilor. Așadar, zona relațiilor va fi sub lupă în perioada ce urmează pentru voi în mod special. Cât timp a fost în retrogradare, în semnul Gemenilor, care ne oferă indicii despre teorie, despre logică, dar și despre comunicare, Jupiter sau guvernatorul vostru, cel care extinde, a întors lumea puțin invers, cu susul în jos. În acest moment își reia cursul normal și lucrurile încep să se mai liniștească puțin în tot ceea ce are legătură cu partenerii de afaceri, partenerul de viață, cel cu care aveți o relație stabilă sau cea cu care aveți o relație stabilă, clienții sau prietenii cei mai buni. Jupiter în Gemeni a produs foarte mult haos care acum se poate clarifica. În acest context, pe zona de relații s-ar putea să fi fost voi foarte obosiți sau să fi fost foarte multă confuzie, discuții interminabile, fără logică și fără sens, care se încheie, sau cel puțin acesta este potențialul, să căpătați claritate și să vă doriți liniște. Să se liniștească apele pentru ca voi să puteți semna contracte noi, să puteți concretiza niște discuții pe care le-ați avut pe zona de afaceri sau în legătură cu partenerii voștri de viață, să luați o decizie finală sau o decizie fermă în anumite privințe. Ne ajută să ne stabilizăm puțin și să ne echilibrăm pe parcursul acestei luni. Și Marte, care își reia mersul direct prin Rac, alături de Saturn, când se întâlnesc și au o conversație interesantă, care se regăsește în casa a 4-a. Deci toate aspectele care țin de familia voastră și de chestiuni care implică familia sau conceptul de familie se pot liniști și vă puteți echilibra la nivel emoțional în această privință. Avem și o lună plină în Leu pe parcursul acestei luni, care vă activează casa credinței sau tot ceea ce implică relațiile internaționale, tot ceea ce implică alte civilizații, străinătatea, tot ceea ce implică credința voastră, studiile înalte sau ceea ce are legătură cu legea, cu scrisul, cu a publica o carte, o lucrare, o teză de doctorat. Poate luați o hotărâre acum să urmați niște studii sau să dați un examen final pentru că ulterior vă va ajuta pe zona de carieră. Leul este semnul generozității, este cel care strălucește, iar luna plină aduce o încheiere. Acum știu cine sunt sau acum în sfârșit mă mut, mă relochez, vreau să-mi găsesc locul, casa, familia, mă întorc acasă sau poate fi vorba despre gata, acum știu ce cred și nu mă mai las influențat de nimeni și de nimic. Am propria mea părere, decizie și cred cu tărie în anume ceva. Mercur își începe tranzitul prin Pești în
zona casei a patra, unde avem casa în care locuim sau spațiul locativ, casa părintească, părinții, trecutul sau rădăcinile noastre. Tot aici regăsim și proprietățile noastre. Peștii sunt arhetipul nelimitat al tuturor posibilităților, iar Mercur este cel care guvernează arhetipul gemenilor, dar și pe cel al Fecioarei. În casa a patra veți dori foarte multă liniște. Liniște în casă sau să vă liniștiți în ceea ce privește familia voastră, mai ales în ceea ce îl implică pe partenerul vostru de viață sau în ceea ce o implică pe partenera voastră de viață. Ori vă liniștiți pentru că vă găsiți un partener de viață sau o parteneră de viață stabilă, ori este liniște în casă, vă doriți foarte multă liniște pentru că ați avut sau aveți foarte multe activități cu ai voștri copii, ori în ceea ce privește relația pe care o aveți voi în acest moment sau treceți la o altă etapă. Sunt posibilități nelimitate aici. De asemenea, este vorba despre copilul interior care acum poate fi vindecat. Foarte multe conștientizări, foarte multe ahauri pe parcursul acestei luni de care puteți beneficia, pe care le puteți avea pentru a putea parcurge următoarea etapă din viața voastră. Așa cum am menționat deja, Marte își rea mersul direct pe zona casei a noua, unde avem celelalte civilizații sau alte naționalități, toate lucrurile care au legătură cu politica, cu străinătatea, cu legislația, cu studiile nișate și aprofundate, unde ați simțit că sunteți trași înapoi. Ați avut voi niște discuții, proiecte, idei alături de cei dragi sau călătorii pe distanțe lungi pe care acum le-ați amânat sau pe care nu le-ați putut face până acum, din anumite cauze foarte obiective. Ori puteți să vă plătiți o vacanță scumpă sau o vacanță care este foarte departe de casa voastră, ceva exotic sau ceva inițiatic, ori este vorba despre faptul că se rezolvă niște lucruri de bună credință în tot ceea ce are legătură cu familia voastră. Tot în această lună, spre sfârșit de lună, avem luna nouă din Pești, pe zona casei a patra, iar aici lucrurile stau precum urmează. Este un sens al predestinării, dar este și o senzație de iubire pură și necondiționată care vă cuprinde. Poate fi vorba despre chestiuni artistice sau despre spiritualitate, despre faptul că unii dintre voi puteți conștientiza că nu contează nimic în această viață mai mult decât familia și sufletul. Iar aceste lucruri, sigur că sunt foarte benefice pentru că vă ajută să urcați pe o vibrație foarte înaltă, de unde puteți materializa sau manifesta absolut tot ceea ce vă doriți. Practic, știți cum se spune, cerul este limita, chiar și dincolo de asta. Vedem acum ce ne spune și oracolul, o lună bună pentru voi, cu liniște. Copiii, în cazul în care aveați provocări pe partea de concepție, se poate întâmpla o minune, să-i spunem așa, cu ghilimele de rigoare. Pe de altă parte, puteți lua o hotărâre în sfârșit să aduceți pe lume un copil. Poate fi vorba despre copilul vostru interior care are nevoie de atenție și pe care îl vindecați cu foarte multă empatie și compasiune. Pe de o parte Mercur în Pești, pe de cealaltă parte luna nouă din Pești vă ajută să vă mângâiați sufletul și să vă întoarceți în copilărie la nivel mental, prin meditație, prin credință și să înțelegeți niște situații de viață complexe care v-au tras mereu înapoi. Flower Power, Zen, liniște, relaxare, așa cum deja am spus și cum am simțit energia, este o lună de relaxare pentru voi sau este o lună în care ar trebui să vă preocupați doar de lucrurile extrem de importante, orice altceva din ceea ce nu am menționat ca domeniul de viață sau de activitate ar trebui lăsat deoparte în această lună și acea lună nouă din Pești, din zona casei a patra, activează ceva pentru următoarele 6 luni, care poate însemna ceva ce începe acum, se materializează sau devine mai concret sau veți vedea niște efecte în următoarele 6 luni, începând cu luna septembrie, pentru că în opoziție cu Peștii regăsim semnul Fecioarei la 180 de grade. Unii dintre voi puteți, așa cum am spus, descoperi o sarcină, planifica o sarcină și apoi să vă retrageți din activitate în luna septembrie, în toamnă. Pentru alții dintre voi poate fi vorba despre maturitate, treceți la o altă etapă, la orice nivel în viața voastră, vă vindecați prin descuraj, vă desprindeți practic de tiparul energo-informațional moștenit de la familia voastră și în sfârșit descoperiți cine sunteți voi cu adevărat.
individualitatea voastră, exact ce spuneam, gândindu-mă în timp ce vă explicam anterior detaliile la Venus care a intrat în berbec pe zona casei a 5-a unde avem copii, exact așa, și copilul interior. Curaj foarte mult, fie să faceți, să concretizați ceva ce vă dorea să faceți încă din copilărie sau să începeți să lucrați la un talent nativ, ba chiar ancestral pe care unii dintre voi l-aveți și l-ați ignorat sau nu ați avut suficientă încredere în voi înși vă să faceți demersuri în acest sens. Poate fi orice legat de lege, poate fi orice de publicarea unor cărți, inclusiv pentru copii, cărți de povești, sau poate fi vorba despre curaj. Să vedem. Relații, plan material și emoțional. Au ieșit mai multe cărți pe partea aceasta a profesiei. Posibil să luați niște hotărâri și în acest sens. Ia uite ce frumos! Se încheie această perioadă de haos, de fluctuații în zona relațiilor cu precădere și lucrurile încep să se stabilizeze încet, încet și să își revină la normal sau cel puțin să fie ca înainte pentru unii dintre voi. Alții dintre voi, uite, vă puteți cunoaște partenerul stabil pentru a întemeia o familie tradițională, spre exemplu, așa cum vă doriți voi. Alții dintre voi scăpați de niște drumuri pe care le faceți voi sau partenerii voștri și se schimbă situația. Devine totul mai stabil la voi în casă, în familia voastră. Sunteți mai prezenți, mai implicați în relația voastră sau în ceea ce îl privește pe celălalt sau partenerul vostru de viață este mai implicat începând din această lună în ceea ce vă privește, în ceea ce privește familia, casa, copiii. Poate fi vorba aici și despre niște situații financiare pe care le rezolvați acum. Sau poate fi vorba despre o situație de la locul de muncă care acum se concretizează, vă stabilizați la nivel financiar, iar acest lucru ajută extraordinar de mult atât la nivel de relație cât și la nivel de familie. Este o revenire și această revenire va face foarte mult bine. Cineva în sfârșit este pregătit aici să fie tată sau cineva își asumă o responsabilitate în parteneriatul cu voi. Avem un 8 de spade și un cavaler de monede din nou. Vedeți? Cineva în sfârșit își clarifică mintea sau ia o hotărâre. Este o hotărâre foarte importantă. Este ca și când se maturizează și vrea să treacă la o altă etapă, ba unii dintre voi care aveți relații stabile, dar nu sunteți căsătoriți, puteți primi chiar o cerere în căsătorie. Bine, tot acest eveniment, foarte organic, ca și când era de așteptat, era următorul pas firesc. Pajul de spade, în urma unei discuții sau sunt planuri. O intenție care se clarifică, o intenție care capătă contur sau puteți cunoaște pe cineva sau stați de vorbă și acționați și lucrurile pe care le discutați se implementează, totul devine stabil. 4 de monede, totul devine stabil. Pentru voi, familia casa este în atenția voastră de ceva vreme și sunt lucruri care se lămuresc în perioada ce urmează. Decizii foarte importante. Ești al meu, ești a mea sau hai să trecem la următoarea etapă firească. Pentru alții dintre voi atingeți un punct de echilibru, de stabilitate, sub o formă sau alta, fiecare cum rezonează. Avem aici regele de spade sau balanța, un element de aer, o avem pe Venus, Venus care acum a intrat în berbec. Acțiune, hotărâri. Totul este sub decizie de moment. Trăim clipa. Hai să vedem ce putem face de acum înainte. Poate fi vorba despre o ascensiune profesională sau despre a trece la următoarea etapă, despre, să spunem, o autoritate, despre o căsătorie civilă pe care unii dintre voi puteți face, despre o naștere, așa cum am spus, sau despre niște acte oficiale despre evitarea unui divorț pentru unii dintre voi. Sigur că unii dintre voi puteți ajunge la concluzia că mai bine divorțați și mai bine sunteți singuri pe picioarele voastre decât într-o relație care să vă consume la nivel energetic. Pentru că nu vreți să repetați istoria părinților voștri. Toate aceste probabilități sunt în acest potențial pentru luna februarie. Este și o creștere financiară aici și berbecul. Vedeți, Venus în berbec
De foarte multe ori, cărțile și energia transmite clar mesajul: Venus în Berbec. Ne iubim, ne îndrăgostim, ceva se schimbă sau hai să facem odată ceva pentru că a venit timpul, este momentul potrivit, acum ori niciodată, ceva de genul acesta. Sigur că poate fi și ceva de genul hai să o facem și pe asta și să vină lucrurile așa natural, sau ne mutăm, ne hotărâm acum să facem niște demersuri despre care tot vorbeam sau nu eram încă pe deplin hotărâți. Oglindă. Ceea ce vă doriți voi își dorește și partenerul vostru de viață pe de o parte, iar pe de altă parte ceea ce vă doriți voi se manifestă, se poate manifesta, sunteți față în față cu dorința. Ce cauți tu, te caută pe tine. Cam așa este în această lună. Cu potențial foarte clar de concretizare, uite, până în luna septembrie. Aici, la nivel financiar, uite, la nivel de profesie, lucrurile sunt destul de confuze și parcă sunteți supărați, obosiți, parcă vi se promit multe și se întâmplă foarte puține și aveți un moment de introspecție sau traversați o perioadă de analiză, de autoanaliză sau de luciditate, veți gândi logic, veți lua în calcul foarte multe situații, foarte multe aspecte importante ale vieții voastre pentru că vreți o schimbare. Ori intervine schimbarea și spuneți acum este momentul să avem un copil pentru acele situații unde se aplică acest potențial, ori este vorba despre faptul că locul actual de muncă vă copleșește, nu este nimic ok acolo, nimic corect, este bârfă, confuzie, nu avansați, gelozie și fel de alte aspecte care vă deranjează și căutați niște răspunsuri. Răspunsurile vin. Cel mai probabil puteți să vă găsiți un alt loc de muncă, iar pentru alții dintre voi este un moment potrivit să luați o hotărâre sau să încercați să lămuriți situațiile de acolo, pentru că altfel este un fel de buclă în care vă învârtiți și nu se rezolvă de la sine. Este nevoie de acțiune din partea voastră. 3 de bâte. Așteptarea a luat sfârșit, a venit momentul să iau o hotărâre și hotărârea pe care o luați, începând din acest moment și până în luna septembrie cel târziu, veți vedea că se întâmplă cumva miraculos, ceva ce nu sperați, sau mai bine decât ați fi planificat. 4 de monede, vă găsiți stabilitatea, vă liniștiți și la nivel financiar. Cavalerul de cupe și vă încântă sufletul. Este și satisfacție profesională și satisfacție la nivel financiar, dar pe de altă parte este ceva de genul trebuie să ies din zona mea de confort, să nu fiu comod și să mișc lucrurile din loc, pentru că altfel situația rămâne neschimbată. Eremitul, o lună în care veți analiza foarte multe lucruri, mai degrabă, sau dacă acționați foarte bine gândindu-vă înainte la toate implicațiile pentru a evita orice urmă de confuzie. Și la nivel emoțional, uite, luna se încheie cu bine, veți avea toate dorințele, toate punctele pe care vi le-ați trasat voi așa în imaginație sau la nivel mental îndeplinite. Vă veți putea ocupa de ceea ce v-ați propus pe parcursul acestei luni și vă reveniți. Această revenire poate avea implicații de tot felul, financiare, la locul de muncă, în legătură cu familia sau puteți cunoaște pe cineva dacă sunteți singuri. Absolut orice este posibil pentru că avem foarte multă energie de pești care spune nelimitat. Aici vorbim la nivel de sănătate și despre niște așteptări sau rezultate pe care le primiți și este bun rezultatul, vă reveniți și în acest sens. Alții dintre voi trebuie să faceți niște investigații, probabil, pe care le faceți și lucrurile din nou se arată a fi optime, favorabile vouă. Pe de altă parte, unii dintre voi așteptați o revenire, o împăcare posibil, care se poate întâmpla, dar este foarte important să se producă înainte de asta o schimbare. Pentru unii dintre voi, aici răspunsul este precum urmează: renunță la așteptări și apoi primești ce-ți dorești. Ceva de genul acesta. Și aici vorbesc despre a fi un maestru al minții tale și a-ți controla foarte bine gândurile prin tehnici de manifestare. 9 de monede.
O lună în care să revii și te simți foarte bine și cavalerul de cupe. O lună care îți aduce liniștea, așa cum am deschis pentru voi previziunile pentru luna februarie. O lună în care vei fi mulțumit de tot ceea ce obții, de tot ceea ce realizezi. Să vedem ce ne spun și talismanele. Unii dintre voi vă puteți schimba mașina. Și acest lucru este posibil. Ești minunat, ești grozav, mai mult decât atât. Uite, îți poți schimba mașina cu una mai frumoasă sau cu una mai potrivită pentru tine. Pe de altă parte, primești o veste sau ești informat, primești un feedback că ești minunat și că lucrurile se rezolvă sau simți și tu că lucrurile încep să meargă din ce în ce mai bine. Uite, acest dragon, anul trecut, adică tot ce s-a întâmplat pentru voi anul trecut, încet se liniștește și dispare. Dragonul va sufla foc și va dezgheța lucrurile. Aici este credința ta, posibil unii să vă și căsătoriți religios. Din nou apare eremitul. Un bilanț, poate fi un avocat, pot fi funcționari publici, căsătorie în zona civilă, să spunem. Poate fi un nou loc de muncă, poate fi un medic unde mergi și lucrurile se rezolvă. Aici avem împăratul, niște hotărâri foarte importante. Și când spun importante, este ad literam. Ceea ce hotărâți și gândiți voi pe parcursul acestei luni va avea efect pe termen lung. O bucurie. În zona relațiilor apare bucuria, apare liniștea. Sunt și niște contracte pe care le puteți semna. Susținere, uite, din planul eteric, de la divinitate. Vă eliberați de o durere, de un disconfort, de o afecțiune sau de o provocare la nivel financiar. Unii dintre voi puteți inclusiv ieși dintr-o relație astfel încât să nu vă mai doară. Nu vă doare. Începând cu această lună, nu vă doare, vă reveniți. Avem soarele. Foarte mult soare, aveți nevoie de vitamina D, sunteți obosiți. Vitamina D, magneziu, de un complex de vitamine. Poate mergeți la medic, vă faceți o scanare, niște analize. Copacul care crește și cheia. Ori o relație nouă, ori sănătate foarte bună, oportunități foarte bune care cresc, ori auziți, vi se întâmplă ceea ce vă doriți. Până și la nivel legal. Poate fi soarele, un copil poate fi pentru unii dintre voi o sarcină sau copiii voștri au niște rezultate extraordinare, poate la nivel academic, poate dacă practică un sport de performanță sau orice altceva de performanță, au ei niște rezultate foarte bune, se pot angaja, pot fi foarte populari în această lună. Faetonul, mult progres, deblocarea situației. Sunt niște analize, să știți, pentru unii dintre voi sau începeți un fel de terapie, începeți un mers la medic, să-i spun așa. Începeți o procedură, începe ceva și vă însănătoșiți sau vă reveniți. Unii dintre voi puteți avea un animal de companie sau poate fi nevoie să mergeți la medicul veterinar cu animalul vostru de companie. Pe parcursul acestei luni să vă asigurați că totul este în regulă. O lună nouă, luna nouă din Pești va aduce vouă o altă viață. O altă viață. Pentru fiecare dintre voi va fi diferit, dar este ceva de suflet. Ceva pe termen lung. Din nou un cățeluș, un cățel mare și un cățeluș mic. Prieteni buni. Sărbătoriți ceva sau sunt niște vești pe care vi le dau prietenii voștri sau voi discutați cu niște prieteni de-ai voștri despre niște lucruri anume, dar este o sărbătoare, o planificare, o bucurie mare pentru unii dintre voi. Sigur că este și ceva energie toxică aici, de care scăpați pentru că aveți ajutor din plan divin. Posibil această energie să fi fost de la locul de muncă. Vedem aici niște jucării pentru copii. Ori eliminați o discuție, o situație conflictuală în care cineva nu a fost serios și nu v-a tratat corespunzător, ori la voi în casă acum se schimbă ceva, uite casa 4, poate fi și casa 6, rutina, sănătatea, colegii de la locul de muncă, se lămurește ceva aici, ori vine pe lume un copil, ori aflați că sunteți bunici unii dintre voi, ori pur și simplu lucrurile se liniștesc și vă vindecați de ceva anume, dar odată și pentru totdeauna. Alții dintre voi plecați, așa cum am spus, într-o călătorie inițiatică sau puteți să vă faceți niște rezervări de vacanță, dar este o țară îndepărtată.
și am auzit o notificare foarte interesant. Da. Eu cu tine, tu cu mine. Exact așa. Noi doi. Pentru voi se întâmplă ceva fabulos pe parcursul acestei luni. Un vot de încredere. Poate fi ceva legat de politică, poate unii dintre voi sunteți avocați, alții dintre voi lucrați în domeniul public, alții dintre voi în domeniul legislativ sau ceva relații internaționale și veți fi cooptați. Iar pentru alții dintre voi, uite, tu trebuie să iei o hotărâre, Este un fel de acțiune necesară peste care nu puteți trece pentru a putea debloca un potențial mai bun în viața voastră. Și un wow! O sarcină sau un început. Începutul poate fi orice. Și totul se va întâmpla foarte, foarte repede. De îndată ce vă aliniați cu totul și întru totul și vă liniștiți, lucrurile încep să se țeasă foarte organic într-o direcție extraordinar de bună pentru voi. Eu vă mulțumesc tare mult și vă doresc să aveți o lună minunată pe măsură, să fiți bine sănătoși și iubiți și să ne auzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!